Salutați-vă, Ajută-mă, bărbat. și bine am găsit la un episod mai special. Vreau să vă arăt că Clau ăsta are hack. Uitați-vă și voi cu Dani. Uitați-vă, doar uitați-vă. Nu pot să-l ating. Și vreau să vă arăt ceva. Dacă se uită admin și ăsta, ia uitați. Stai liniștit că nu filmez. Și nu-mi pasă, am făcut-o pe, pot să grifez, baby. Ai Skype? Da, am. Deci, acest om, uite, vă dau și Skype-ul lui. Iordache Cristian 11. Are hack de FCP, ca să știți. Vă scuzați, are un hack de... Și voi, eu FCP. Există un hack care îți dă o P. Ia. Ia, uitați-vă. Eu nici nu pot să-l ating. Deci, uitați-vă și voi. Mânca-mi cu. Și ăsta are anticlobec, tu vezi? Da, Dracula are hack. Are anticlobec, uitați-l. Dovada, mai Dovada că ăștia are numai hack. Dovada mai bun. Hack. Na. Ți-am dat hack. Ia stai să văd dacă. Uite. Dacă îmi dă o P, eu nu mă folosesc, oricum nu intru pe serverul ăsta. Să vedem dacă, că oricum nu am folosit de serverul ăsta. Da, și activă și chilaura Dracula. Doamne, dacă dai aminte, cred că Ce? bă, ăsta cred că e copil de 5 ani care zice că dă full tu, frate. Și că De dăm Skype-ul ani și 5 dai bă, și dăm că mie și te ori cred. OP-ul, Normal nici. OP-ul, ai minte de 5 ani și zici că dai flori și că ai OP-ul de copil care te face. Și că bă. Da, Luca. Stai un pic. Dacă mi-au fără, ce se întâmplă? Îți pică net. Deja nu, vedeți? Și-a băgat și Dracula hack. Da, tot îl văd. Bă, dă o P și te cred că pe dăm Skype-ul. Bă, până acum ce când avea o ună cu o ună sau ceva. Uite, fac timp cu Dracula. Eu și-o fac timp. Asta scoate chitară.
10.000 de blocuri. Aoleu, vezi că e un operator. E bei mir sau operator are hack. Dani, Hai că mă duc să nu mai are OP, tu vezi? Nu are operator. Nu mai are operator. Wow. Ei, bă, ăsta n-are operator. Ai nimic. Ăsta n-are. Are Laura, dar Da, uite. are ca sniper. Deci oameni buni. Hai că mă duc să vin, bine. Bine, dacă vreți, nu știu, dați-i bani, faceți ceva. Pa, pa.